Înmuțim camerele? Ce face cu camerele? Cine vrea să se le... Nu, nu e obligatoriu. Lăsați-o, tanti Eli, că O forma las. de deschis. Las. Cum credeți? O las așa. Da, sigur, nu-i problemă. Să facem namaskar și banda. Pentru arti. Swagatam, swagatam, Wasabkarake swagatam, Wasabkarake swagatam, Swagata gata swagatam, Swagata gata swagatam. Shri Ganesha mantra. Om Mameva Saksha Shri Ganesha Saksha Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Shri Kartikeya mantra. Om Tvameva Sakshat Shri Kartikeya Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Jai Shri Mataji. Astăzi, 5 mai 2025, în anul Shalivahan 1947, ziua Sahasrare, de Saptami, în Noua Zeelandă, orașul Whangarei, pe malul râului Hatea, la vărsare în Oceanul Pacific, noi, sahagioginii din Noua Zeelandă, România și Olanda, îți urăm bun venit, Shri Mataji, din toată inima și îți cerem permisiunea de a te venera în această zi în care ai deschis Sahasrara exact acum 55 de ani. Cu această ocazie te rugăm, Shri Mataji, tu care ești Adi Shakti, Shri Ganesha și Shri Kartikeya și toate zeitățile, să fii prezentă în inimile și casele noastre,
Singura noastră dorință este să fie să-ți fim pe plac. Noi ne rugăm să stabilești în noi puritatea lui Sri Ganesha, castitatea și auspiciozitatea lui Sri Kartikeya și să trezești în noi toate puterile unui adevărat guru și toate calitățile tuturor zeităților. Ne mai rugăm ca toate zeitățile să fie prezente și să ne binecuvânteze în această ocazie auspicioasă. Shri Mataji, Tu care ești mama Universului, te rugăm să ne ierți pentru toate greșelile pe care le-am făcut până acum și pe cele din pregătirea și ținerea acestei pugi. Jai Shri Mataji. Taji, tu care ești și Ganesha, te rugăm să primești din partea tuturor participanților la această puge acest orez în semn de bun venit și te rugăm să fii mereu prezentă în casele și în inimile noastre. Jai Shri Mataji. Ne pregătim pentru puja pentru Shri Ganesha. Vom spăla picioarele lui Shri Mataji și vom spune Ganesha Atarva Shirsha împreună. Patas. Om Namaste Ganapataye Tvameva Pratyaksham Tatvamasi Tvameva Kevalam Kartasi Tvameva Kevalam Dhartasi Tvameva Sarvam Kalvidam Brahmasi Tvam Sakshat Atmasi Nityam Vitam Vachmi Satyam Vachmi Ava Tvamam Ava Vaktaram Ava Shrotaram Ava Dhataram Ava Dataram Ava Nuchanam Ava Shishyam Ava Paschyatat Ava Purastat, Avo Taratat, Ava Dakshinatat, Ava Chorvadat, Ava Dharatat, Sarvato Mam Pahi Pahi Samantat, Tvam Vang Mayas, Tvam Chin Mayak, Tvam Ananda Mayas, Tvam Brahma Mayak, Tvam Sachitananda Dvityosi, Tvam Pratyaksham Brahmasi, Tvam Jnanamayo Vijnanamayosi, Sarvam Jagadidam Tvato Jayate, Sarvam Jagadidam Tvatasthishtati, Sarvam Jagadidam Tvai Layaneshyati, Sarvam Jagadidam Tvai Pratyeti, Tvam Bhumirapo Nalo Nilo Nabha, Tvam Chatvari Vakpadani, Tvam Gunatrayatita, Tvam Dehatrayatita, Tvam Kalatrayatita, Tvam Muladhara Stityosi Nityam, Tvam Shakti Trayatmaka, Tvam Yogino Dhyayanti Nityam, Tvam Brahmas, Tvam Vishnus, Tvam Rudras, Tvam Indras, Tvam Agnis, Tvam Vayus, Tvam Suryas, Tvam Chandramas,
Tvam Brahma Bhurvuvah Swaram Ganadim Purvam Ucharya Vardhatim Tadanantaram Anusvara Paratara Ardendu Lasitam Tarenardam Etat Tava Manusvarupam Gakaraha Purvarupam Akaro Madhyama Rupam Anusvaraschantya Rupam Bindurutara Rupam Nadah Sandanam Sankita Sandihi Saisha Ganesha Vidya Ganaka Rishihi Nishrit Gayatri Chanda Ganapatir Devata Om Gam Ganapataye Namaha Ekadantaya Vidmahe Vakratundaya Dimahi Tano Danti Prachodayat Ekadantam Chatur Hastam Pasham Ankushadharinam Radam cha varadam hastaye Bibranam mushakadvajam Raktam lambodaram Shurpa karnakam Rakta vasasam Rakta gandhanu liktangam Rakta pushpaihi supujitam Bhaktanu kampinam devam Jagat karanam achutam Avir bhutam cha srishtyadav Prakritehe purushat param Evam dhyayati yo nityam Sa yogi yoginam vara Namo Vratapataye Namo Ganapataye Namaha Pramata Pataye Namaste Stu Lambodharaya Ekadantaya Vignanashine Shiva Sutaya Shri Varada Murtaye Namo Namaha Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Shri Ganesha, noi îți oferim din toată inima aceste dulciuri, din partea tuturor participanților la această puja, te rugăm să o primești. Jai Shri Mataji, Jai Shri Ganesha. Shri Mataji, în forma ta de Shri Adi Shakti, tu care ai deschis Sahasrara acum 55 de ani pentru binele întregii umanități. Noi îți oferim din toată inima acest orez în semn de bun venit. Te rugăm să-l primești. Jai Shri Mataji. Mantra pentru Shri Adi Shakti. Vom începe puja pentru Shri Mataji în forma sa de Shri Adi Shakti. Om Tvameva Sakshat Shri Adi Shakti Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Vom începe decorarea picioarelor cu parfum, după care cu cumcum, timp în care, Gelu, te rog să citești în continuare
numele lui Shri Mataji. Devashi și Rishi, zeii și văzătorii. Când ea a apărut din Cidagni Kunda pentru a înfăptui Deva Caria, dotată cu armate ca răspuns la rugăciunile lor, Rishi și Devashi au preaslăvit-o căci și-au perceput forma cosmică. Shri Devarshigana Sangata Stuya Manatma Vaibhava. Om Tvameva Sakshat Shri Devarshi Gana Sangata Shtuyamanatma Vaibhava Namo Namaha. Ea este înzestrată cu o armată de puteri pregătită să-l ucidă pe Bandasura. Shri Bandasura Vadodyukta Shakti Sena Samhita. Om Tvameva Sakshat Shri Bandasura Vadodyukta Shakti Sena Samanvita Namo Namaha. Ea este servită de către Shakti numită Sampatkari, care călare pe o turmă de elefanți este cea care îi controlează. Shri Sampatkari Samarudha Sindura Vraja Sevita. Om Tvameva Sakshat Shri Sampatkari Samarudha Sindura Vraja Sevita Namo Namaha. Ea este înconjurată de mulțimi și mulțimi de cai călăriți de armate de Shakti conduse de către șeful lor, Ashvaruda. Shri Ashvarada Dishitita Shiva Kotontibi Ravrita. Om Tvameva Sakshat Shri Ashvarada Dishitita Shiva Kotontibi Ravrita Namo Namaha. Ea este suită în trăsura lui Shri Chakra. Ea este înarmată cu toate armele, adică puteri. Ea are 3 corpuri, Shtula, Sukshma și Karana, care sunt reprezentate de cele 3 chakre. Shri Chakra, Geya Chakra și Kiri Chakra. Shri Chakra Raja Ratharuda Sarvayuda Parishkrita. Om Tvameva Sakshat Shri Chakra Raja Ratharuda Sarvayuda Parishkrita Namo Namaha. Shri Mantrini, care se află în trăsură reprezentând Geya Chakra, este servitorul ei. Shri Geya Chakra Ratharuda Mantrini Parisevita. Om Tvameva Sakshat Shri Geya Chakra Ratharuda Mantrini Parisevita Namo Namaha. În fața ei se află Varahi, comandantul armatelor suit pe trăsura lui Kiri Chakra. Shri Kiri Chakra Ratharuda Dandanata Puraskrita. Om Tvameva Sakshat Shri Kiri Chakra Ratharuda Dandanata Puraskrita Namo Namaha. Ea se află în centrul fortăreței de foc așezată pe Shri Chakra. Aceasta sugerează locul lui Shri Lalita, centrul lui Shri Chakra. Shri Jvala Malinika Kshipta Vahni Prakara Madhyanga. Om Tvameva Sakshat Shri Jvala Malinika Kshipta
Vahni Prakara Madhyaga Namo Namaha. Ea este extrem de fericită văzând că forțele ei sunt pe cale să distrugă forțele lui Banda. Sri Banda Sainya Vadodyukta Shakti Vikrama Harshita. Om Tvameva Sakshat Sri Banda Sainya Vadodyukta Shakti Vikrama Harshita Namo Namaha. După ce a privit vitregea lui Nitya, ea este în culmea fericirii. Sunt 15 Nitya și ele sunt forțe divine care disipesc forțele dualismului. Shri Nitya Parakrama Topa Nirishkana Samutsuka. Om Tvameva Sakshat Shri Nitya Parakrama Topa Nirikshana Samutsuka Namo Namaha. Ea este încântată de Shri Bala, care este pe cale să-i ucidă pe fiii lui Banda, în număr de 30. Bala este fiica lui Shri Parameshvari. Shri Banda Putra Vadodukta Bala Vikramanandita. Om Tvameva Sakshat Shri Banda Putra Vadodukta Bala Vikrama Nandita Namo Namaha. La fel, ea se bucură de distrugerea lui Vishanga, înfăptuită de către Matrinyamba. Shri Matrinyamba Virachita Vishanga Vada Toshita. Om Tvameva Sakshat Shri Matrinyamba Virachita Vishanga Vada Toshita Namo Namaha. Ea este încântată de puterea lui Varahi când l-a ucis pe Vishukra. Aceasta și Vishanga sunt frații lui Banda. Shri Vishukra Prana Harana Varahi Virya Nandita. Om Tvameva Sakshat Shri Vishukra Prana Harana Varahi Virya Nandita Namo Namaha. Doar cu o simplă privire îndreptată spre fața lui Shri Kameshvara a fost creat Shri Ganeshvara. Shri Kameshvara Mukhaloka Kalpita Shri Ganeshvara. Om Tvameva Sakshat Shri Kameshvara Mukhaloka Kalpita Shri Ganeshvara Namo Namaha. Ea a fost încântată că Shri Ganesha a distrus obstacolele puse de Vishukra în calea succesului ei. Shri Mahaganesha Nirbhina Vigna Yantra Praharshita. Om Tvameva Sakshat Shri Mahaganesha Nirbhina Vigna Yantra Praharshita Namo Namaha. Ea revarsă proiectile în fața fiecarei arme lansate de către Bandasura. Odată ce Shri Lalita, ca Vimarsha Shakti, pune stăpânire pe cel devotat, ea va controla fiecare impuls egoist al minții sale și fiecare noțiune cu privire la dualism. Shri Banda Surendra Nirmukta Shastra Pratyastra Varshini. Om Tvameva Sakshat Shri Banda Surendra Nirmukta Shastra Pratyastra Varshini Namo Namaha. Cele 10 avataruri ale lui Shri Vishnu se ivesc din unghiile de la degetele mâinilor sale pentru a duce lupte cu asura și puterea ale întunericului. Astfel, Shri Vishnu este creația ei. Shri Karanguli Nakotpana Narayana Dashakriti.
Om Tvameva Sakshat Sri Karanguli Nakotpana Narayana Dashakriti Namo Namaha. Ea a făcut scrum armatele de Asuraș cu arma Maha Pashupata. Sri Maha Pashupata Strangni Nirdagasura Sainika. Om Tvameva Sakshat Sri Maha Pashupata Stragni Nirdagasura Sainika Namo Namaha. Cu Sri Kameshvarastra ea a ars orașul Shunyaca, unde se aflau Banda și armatele lui. Aceasta este distrugerea finală a lui Jiva Bhava cu Advaita Bhava, care culminează în starea Advaita Siddhi sau moksha sau realizarea. Sri Kameshvarastra Nirdaga Bandasura Shunyaka. Om Tvameva Sakshat Sri Kameshvarastra Nirdaga Bandasura Shunyaka Namo Namaha. După ce a fost de acord cu dorințele lor și a înfăptuit Deva Karya, splendoarea ei este prea mărită de Devași, cum ar fi Brahma, Vishnu și Indra. Sri Brahmop Indra Mahendra Dideva Samstuta Vaibhava. Om Tvameva Sakshat Sri Brahmopendra Mahendra Dideva Samstuta Vaibhava. Namo Namaha. Ea este remediul revitalizator pentru Kama, care a fost distrus de focul celui de-al treilea ochi al lui Sri Hara. Sri Hara Netragni Samadgha Kama Samjivana Usadi. Om Tvameva Sakshat Sri Hara Netragni Samdaga Kama Samjivana Usadi. Namo Namaha. Fața ei de lotus este Vagbhava Kuta, a lui Sri Panchadashi Mantra. Vagbhava Kuta semnifică sursa întregii vorbiri. Sri Srimad Vagbhava Kutaika Svarupa Mukha Pankaja. Om Tvameva Sakshat Sri Srimad Vagbhava Kutaika Svarupa Mukha Pankaja. Namo Namaha. Corpul său, între gât și talie, este Madhya Kuta sau Kamaraja Kuta a lui Sri Panchadasi. Sri Kantadah Kati Paryanta Madhya Kuta Svarupini. Om Tvameva Sakshat Sri Kantadah Kati Paryanta Madhya Kuta Svarupini. Namo Namaha. Shakti Kuta a lui Sri Panchadasi este corpul ei mai jos de talie. Astfel este Sri Panchadasi Mantra însăși. Sri Shakti Kutaika Tapana Katia Dobhaga Dharini. Om Tvameva Sakshat Sri Shakti Kutaika Tapana Katia Dobhaga Dharini. Namo Namaha. Ea este sufletul lui Mula Mantra, adică Sri Panchadasi sau sursa Vedelor, și este sursa tuturor mantrelor. Sri Mula Mantratmika. Om Tvameva Sakshat Sri Mula Kuta Sri Mula Mantratmika. Namo Namaha.
Cele 3 cuta a lui Sri Panchadasi îi alcătuiesc corpul. Cititorul este trimis la Sri Kama Kalavilasa. Este foarte greu să găsești un guru al Vamachara. Vamachara este cu putință celor pentru care este recomandată. Sri Mula Kuta Traya Kalebara. Om Trameva Sakshat Sri Mula Kuta Traya Kalebara Namo Namaha. Ea savurează nectarul lui Kula. Sri Kulam Ritaika Rashika. Om Tvameva Sakshat Sri Kulam Ritaika Rashika Namo Namaha. Ea protejează simbolismul Kaula Marga. Aceasta înseamnă nu numai că ea respectă secretul practicilor Kaula, dar le și întărește semnificația ezoterică sau spirituală. Sri Kula Samketa Palini. Om Tvameva Sakshat Sri Kula Samketa Palini Namo Namaha. Sri Kulangana. Ea este pativrata a lui Sri Param Shiva. Sri Kulangana. Om Tvameva Sakshat Sri Kulangana Namo Namaha. Ea este zeitatea ce prezidează Kaula Marga. Sri Kulantashta. Om Tvameva Sakshat Sri Kulantashta Namo Namaha. Ea locuiește în Kula, adică în fiecare casă, sat sau pădure, deci este pretutindeni. Sri Kaulini. Om Tvameva Sakshat Sri Kaulini Namo Namaha. Ea poate să însemne Avarana Devatas din Sri Chakra, care trebuie venerată ca Sri Lalita însăși. Sri Kula Yogini. Om Tvameva Sakshat Sri Kula Yogini Namo Namaha. Ea este dincolo de Kula, adică cea care locuiește în cap, în Sahasrara. Sri Akula. Om Tvameva Sakshat Sri Akula Namo Namaha. Ea se află în interiorul Samaya, adică a egalității. Ea se manifestă ca Ikshti sau Icha Shakti a lui Shiva, sau spiritul interior al egalității. Există 5 moduri de egalitate între Shiva și Shakti. Amândoi locuiesc în Sri Chakra, amândoi îndeplinesc toate cele 5 funcții cum ar fi Srishti, amândoi poartă nume similare Shiva și Shiva, amândoi au o svarupa similară sau culoare cum ar fi roșul, amândoi înfăptuiesc acțiuni similare cum ar fi dansul. Sri Samayam Tashta. Om Tvameva Sakshat Sri Samayam Tashta Namo Namaha. Ea este încântată de Samayachara. Sri Samayachara Tatpara. Om Tvameva Sakshat Sri Samayachara Tatpara Namo Namaha. Ea locuiește în osul Muladhara sub forma unui Kundalini Mahin Muladhare. Sri Muladharaika Nilaya. Om Tvameva Sakshat Sri Muladharaika Nilaya Namo Namaha. Ea taie nodul lui Brahma,
îl ajută pe devot să transceadă în mod conștient starea de veche. Shri Brahma Granti Vibedini. Om Tvameva Sakshat Shri Brahma Granti Vibedini Namo Namaha. După tăierea lui Brahma Granti, Shri Lalita apare în Manipura devotatului. Aici, devotatul simte irealitatea stării de veche. Shri Manipuranta Rudita. Om Tvameva Sakshat Shri Manipuranta Rudita Namo Namaha. Ea taie nodul lui Shri Vishnu. După ce se face aceasta, devotatul percepe irealitatea individualității sale ca și corp, minte și viață. Își pierde conștiința lor. Shri Vishnu Granti Vibedini. Om Tvameva Sakshat Shri Vishnu Granti Vibedini Namo Namaha. Ea se află în interiorul Agniei Chakra, la joncțiunea dintre sprâncene. Aici devotatul își pierde aproape integral simțul eului, a individualității, act ce este încheiat în numele următor. Shri Ajna Chakram Taralashta. Om Tvameva Sakshat Shri Ajna Chakram Taralashta Namo Namaha. Ea taie nodul lui Rudra. De aici înainte, Jiva își pierde conștiința individuală și devine una cu conștiința cosmică, Shri Shiva în Sahasrara. Shri Rudra Granti Vibedini. Om Tvameva Sakshat Shri Rudra Granti Vibedini Namo Namaha. Ea se urcă în Sahasrara Chakra. Ea locuiește acolo ca Shakti sau Chitkala din sufletele eliberate. Aceasta este moksha. Shri Sahasraram Bujaruda. Om Tvameva Sakshat Shri Sahasraram Bujaruda Namo Namaha. Ea revarsă chintesența nectarului. În această stare, devotatul simte o beatitudine incomparabilă. Aici culminează Kundalini Sadhana, sau calea spirituală a lui Kundalini. Shri Sudha Sarabi Varshini. Om Tvameva Sakshat Shri Sudha Sarabi Varshini Namo Namaha. Ea este orbitoare ca fulgerul. Aceasta este modul în care apare devotaților în sadhana, în calea lor spirituală. Shri Tatilata Samaruchi. Om Tvameva Sakshat Shri Tatilata Samaruchi Namo Namaha. Ea se află deasupra celor 6 chakre. Shri Satchakropari Samstita. Om Tvameva Sakshat Shri Satchakropari Samstita Namo Namaha. Ei îi place deliciul uniunii cu Shri Shiva, deoarece ea este marea lui putere. Shri Mahashakti. Om Tvameva Sakshat Shri Mahashakti Namo Namaha. Ea este încolăcită ca un șarpe. Se afirmă că este încolăcită de 3 ori și jumătate, formă sub care se află Lalita în fiecare individ în stare potențială. Shri Kundalini. Om Tvameva Sakshat Shri Kundalini Namo Namaha.
Ea este zveltă ca un luger de lotus. Shri Bisatantu Tanyashi. Om Tvameva Sakshat Shri Bisatantu Tanyashi Namo Namaha. Ea este regina lui Bhava, adică Shiva, care dă viață la samsara a lui Shiva, adică universului, Shri Bhavani. Om Tvameva Sakshat Shri Bhavani Namo Namaha. Ea este realizată prin efortul mental spiritual, denumit dhyana. Ea poate fi dhyana a lui Vigraha sau Pratika, care este o stare exterioară, sau concentrarea în interiorul inimii pe imagine mentală și venerată prin diverse ofrande, sau prin pierderea individualității devotatului în Shri Lalita Parameshvari în Sahasrara. Această ultima este cea mai bună și se numește Sattvika Bhavana. Shri Bhavana Gamya. Om Tvameva Sakshat Shri Bhavana Gamya Namo Namaha. Ea aretează pădurea nașterilor, încetează ciclul nașterilor. Venerarea lui Shri Lalita conferă moksha, adică eliberarea din ciclul renașterilor. Shri Bhavaranya Kutarika. Om Tvameva Sakshat Shri Bhavaranya Kutarika Namo Namaha. Ei îi place să fie binevoitoare, mărinimoasă, Shri Bhadra Priya. Om Tvameva Sakshat Shri Bhadra Priya Namo Namaha. Ea este personificarea mărinimiei, Shri Bhadramurti. Om Tvameva Sakshat Shri Bhadramurti Namo Namaha. Devotații ei primesc toate lucrurile bune din această lume și de asemenea cel mai bun lucru, moksha. Shri Bhakta Saubhagya Daini. Om Tvameva Sakshat Shri Bhakta Saubhagya Daini Namo Namaha. Îi sunt dragi devotații. Există mai multe feluri de bhakti. Cititorul este trimis la Bhakti Yoga aici. Shri Bhakti Priya. Om Tvameva Sakshat Shri Bhakti Priya Namo Namaha. Ea este realizată prin devoțiune. Shri Bhakti Gamya. Om Tvameva Sakshat Shri Bhakti Gamya Namo Namaha. Dar ea nu este orice bhakti. Ea este acea bhakti care dă svarupa jnana, adică prin această bhakti percepem realitatea supremă. Shri Bhakti Vashya. Om Tvameva Sakshat Shri Bhakti Vashya Namo Namaha. Ea risipește frica. Frica este forța motrice a multor acțiuni ale noastre care întunecă viziunea adevărului. De aceea ea este cea care risipește frica. Devoțiunea către ea risipește frica. Shri Bhaya Paha. Om Tvameva Sakshat Shri Bhaya Paha Namo Namaha. Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha.
Mataji, cu umilință îți oferim aceste micuțe flori din grădina noastră. Te rugăm să le primești. Jai și Mataji. Mataji. Cu ocazia acestui eveniment istoric, 55 de ani de la deschiderea Sahasrarei, la care am fost prezenți în viață, de fapt, fără să știm, de fapt, ce se întâmplă în jurul nostru, îți oferim acest evantai ca să răspândești vibrațiile tale în tot universul și în toată lumea, ca tot fiecare om să beneficieze de vibrațiile tale. Jai și Mataji. Mataji, din toată inima noi îți oferim aceste dulciuri cu această ocazie auspicioasă din partea tuturor participanților. Te rugăm să le primești. Jai și Mataji. Ne pregătim pentru arti. Sabako dua de nama, sabako dua de nam. Jaya Nirmala Mataji, Jaya Nirmala Mataji, Dil mein sada rehna, Ma sabako dua de nam. Sabako dua de nama, sabako dua de nam. Jaya Nirmala Mataji, Jaya Nirmala Mataji, Dil mein sada rehna, Ma sabako dua dena. Cele 3 mantre pentru Shimataji. Om Tvameva Sakshat Shri Mahakali Mahasarasvati
Mahalakshmi Trigunaatmika Kundalini Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha Om Tvameva Sakshat Shri Kalki Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha Om Tvameva Sakshat Shri Kalki Sakshat Shri Sahasrara Swamini Moksha Pradaini Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha Bolo Shri Adi Shakti Shri Nirmala Devi ki Jai.
Deschidem încet ochii. Facem împreună bandan și namaskar.